Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la știrile Partener TV. Împreună să urmărim titlurile celor mai importante știri Partener TV. Pe data de 30 noiembrie, Biserica Ortodoxă îl prăznește pe Sfântul Andrei. Peste 620.000 de români poartă numele de Andrei, Andreea și derivatele acestora. În întreaga țară, pregătirile pentru ziua de 1 decembrie sunt pe ultima sută de metri. Manifestările de la Alba Iulia de 1 decembrie sub semnul crizei economice. Dacian Cioloș a fost desemnat pentru postul de comisar pentru agricultură și dezvoltare rurală. Numărul îmbolnăvirilor cu virusul AH1N1 se apropie de 3.000 și totodată s-a înregistrat al treilea deces. În Dâmbovița, gripa porcină suspendă procesul educativ în mai multe unități școlare. Vești bune pentru conducătorii auto, benzina s-a ieftinit cu 2 bani pe litru. Țigările se scumpesc începând cu 1 decembrie. Românii pot să-și cumpere un brad natural la un preț accesibil. Moș Nicolae pornește la drum în câteva zile. Pe data de 30 noiembrie, creștinii ortodoxi îl sărbătoresc pe Sfântul Andrei, unul dintre cei 12 apostoli ai lui Iisus Hristos. Tradiția populară spune că noaptea ce poartă numele apostolului celebrat a doua zi este și noaptea Halloween-ului românesc. Sfântul Apostol Andrei a fost din Betsaida, orășel pe malul lacului Genizaret, fiul lui Iona din Galileea și fratele lui Petru, primul dintre ucenicii Domnului Hristos. Înainte de a fi apostol al Domnului, Sfântul Andrei a fost ucenic al Sfântului Ioan Botezătorul. Dar dacă a auzit a doua zi, după botezul lui Iisus în Iordan, pe dascălul său Ioan, arătând cu degetul către Iisus și zicând: "Iată mielul lui Dumnezeu, cel ce ridică păcatul lumii", Sfântul Andrei, lăsându-l pe Ioan, a urmat după Hristos, zicând fratelui său Petru: "Am găsit pe Mesia care se tâlcuiește Hristos." Și astfel l-a tras și pe Petru spre dragostea lui Hristos. Drept aceea, Sfântului Andrei se mai spune și apostolul cel dintâi chemat al Domnului, și se află în Scriptură și alte multe învățături despre dânsul. Din zilele acelea, ca și ceilalți apostoli, Sfântul Andrei a urmat Mântuitorului, însoțindu-l pe drumurile Țării Sfinte, adăpându-se din izvorul nesecat al dumnezeieștilor descoperiri pe care le aducea Mântuitorul. A fost martor faptelor minunate săvârșite de Domnul, s-a împărtășit din cuvântul dumnezeiesc dătător de viață al credinței celui noi întemeiate de Hristos și, mai presus de toate, a văzut patimile Domnului, a prins moartea lui și pentru noi s-a întărit în credință în ziua învierii. La rândul ei, tradiția bisericii spune că după înălțarea Domnului la cer și după cinzecime, apoștolii au tras la sorți și au mers în toată lumea pentru propovăduire. Atunci, acestui întâi chemat i-a căzut sorțul să meargă în Bitinia, Bizantia, Tracia și Macedonia, cu ținuturile din jurul Mării Negre până la Dunăre și Scitia, adică Dobrogea noastră și până în Crimea. Însă a umblat în aceste locuri nu în grabă, ci în fiecare, zăbovind și răbdând multe împotriviri și nevoi, pe toate biruindu-le cu ajutorul lui Hristos. S-a întors la urmă din nou în Bizantia, hirotonind acolo episcopii Stahie și străbătând celelalte țări, a ajuns la ținutul Peloponezului, unde pe mulți i-a tras de la idol la Hristos. Tot din tradiție mai știm că Sfântul Andrei a avut și un sfârșit de mucenic. Fiind răstignit la Patras lângă Corint cu capul în jos pe o cruce în formă de X, căreia i s-a spus Crucea Sfântului Andrei. Ziua Sfântului Andrei se cheamă și ziua lupului sau gadinetul șchiop. Se știe ce a simbolizat lupul pentru daci, dacă însuși steagul lor avea înfățișarea unui palaur cu cap de lup. Se credea și încă se mai crede și acum că în ziua de 30 noiembrie lupul devine mai sprinten, își poate îndoi gâtul țeapăn și nimic nu scapă dinaintea lui. De aici și credința că își vede lupul coada. Ziua se serbează prin nelucru în casă ca să nu strice lupii vitele. Primejdia nu este numai pentru vite, ci și pentru oamenii care îndrăznesc să plece la drum, în ziua în care pornește și lupăria. În noaptea de 30 noiembrie lupii se adună, iar Sfântul Andrei împarte prada pentru iarna care începe fiecărui lup. Ca să-și apere gospodăria de lup, se obișnuiește și astăzi la țară ca să se ungă țărușii de la poartă, ferestrele și pragul ușilor cu usturoi. În unele părți se ung cu usturoi chiar și fântânile. Alți gospodari fac o cruce de ceară și o lipesc la vite, însă numai la cele de varte bărbătească, boi, berbeci, armăsari, țap și anume pe cornul din dreapta. Tot din cauza lupilor nu se mătură toată ziua, nu se dă gunoi la fară, nu se rănesc grajdurile, nu se piaptănă, nu se fac zgârieturi, nu se face pomană și nu se dă nimic cu împrumut. Dacă stăpânii casei nu muncesc, lupul nu se poate apropia. Totuși, când soarta scrie altfel, primejdia nu se poate îndepărta, căci peste cele hotărâte de Sfântul Andrei, nimeni nu poate trece. În acea noapte vorbesc toate animalele, dar cine le ascultă se spune că moare. La miezul nopții de Sfântul Andrei se deschid cerurile. În credințele poporului român de pretutindeni, din noaptea de Sfântul Andrei pe 29 noiembrie ies sau umblă strigoi. Noaptea Sfântului Andrei este una dintre cele mai importante din an pentru
vrăji și farmeci. Fetele măsoară 9 ceșcuțe cu apă plină și le toarnă într-o strachină care se pune sub icoană. A doua zi, în zori, se măsoară din nou cu aceeași ceșcuță apa din strachină. Dacă va mai rămâne pe fundul strachinii apă, fie și câteva picături, atunci vor avea noroc. Dimpotrivă, dacă ultima ceșcuță va rămâne neumplută cum trebuie, atunci nu vor avea noroc și nu se vor mărita. În noaptea de Sfântul Andrei, ca să-și viseze ursitul, fata își pune sub cap 41 de poape de grâu și dacă visează că ia cineva grâul, se va mărita. În seara Sfântului Andrei, toți ai casei, mai ales fetele mari și băieții, seamănă grâu în câte o strachină sau glastră cu pământ. Aceluia îi va merge mai bine, va fi mai sănătos și mai norocos, căruia i-o răsări grâul mai bine și o crește mai frumos. Tot în această noapte se fac observații meteorologice. Dacă luna va fi plină și cerul senin, se zice că iarna va fi cu moină. Dacă luna va fi plină și dacă cerul va fi întunecat, dacă va ninge sau va ploua, peste iarnă vor fi zăpezi mari și grele. De la această zi și până la Crăciun, gospodinele nu mai ies în război și nu torc, de frică să nu se supere Maica Domnului pe dânsele. Sfântul Andrei este socotit început de iarnă, numindu-se din această cauză Andrei de iarnă. Peste 620.000 de români își sărbătoresc patronul spiritual pe Sfântul Andrei. Cu acest prilej, postul de televiziune Partener TV urează un călduros la mulți ani tuturor celor care poartă prenumele de Andrei, Andreea și derivatele acestora. Potrivit statisticilor întocmite la nivel național, din totalul de aproximativ 22 de milioane de români, 620.000 de persoane poartă numele Sfântului Andrei și își aniversează onomastica pe 30 noiembrie. Se mai spune că cei care poartă numele Andrei sunt inteligenți, judecă bine în afaceri, sunt stabili și responsabili. Familia înseamnă mult pentru ei, dorindu-și un cămin liniștit și armonios alături de cei dragi și de prieteni. 1 decembrie, Ziua Națională a României. Pregătirile în întreaga țară pentru marcarea acestei zile sunt pe ultima sută de metri. În istoria fiecărui popor există momente care reflectă solidaritatea și unitatea oamenilor, lupta lor pentru un țel comun. Astfel de momente au cunoscut și românii de-a lungul istoriei lor, iar românii au trăit aceste momente poate cu o mai mare intensitate și pentru că au fost despărțiți multă vreme prin granițe politice ce le-au fost impuse de vitregiile timpului. Ziua de 1 decembrie 1918 marchează bilanțul luptei românilor pentru întregire statală. Poporul român a valorificat conjunctura internațională creată în urma Primului Război Mondial și știu să se afirme în contextul mișcării de eliberare a popoarelor și al victoriei principiului naționalităților în Europa. Prin concentrarea energiei românimii de pretutindeni, România Mare s-a creat pe cale democratică prin adunări cu caracter plebiscitar desfășurate la Chișinău, Cernăuți și apoi la Alba Iulia, unde la 1 decembrie 1918 a fost supusă spre aprobarea Marii Adunări Naționale rezoluția de unire a Transilvaniei, Banatului, Crișanei și Maramureșului cu România. Într-o atmosferă de mare entuziasm, susținută de prezența în oraș peste 100.000 de români, reprezentând toate categoriile sociale și toate regiunile istorice românești, cei 1.228 de deputați reuniți în sala cazinoului din Alba Iulia decid în unanimitate unirea Transilvaniei, Banatului, Crișanei și Maramureșului cu România, păstrarea unei autonomii locale pe baze democratice cu egalitatea naționalităților și a religiilor. Ratificat apoi și de primul parlament al României întregite, Marea Unire va primi recunoaștere internațională în urma tratatelor de pace ce au urmat Primului Război Mondial. În anul 1990, ziua de 1 decembrie a fost adoptată ca zi națională a României. Criza economică se pare că a lovit și bugetul manifestărilor de la Alba Iulia prilejuite de ziua națională a României 1 decembrie. Guvernul României a alocat 400.000 de lei pentru manifestațiile din Alba Iulia de pe 1 decembrie față de 2,2 milioane de lei cât a oferit anul trecut. Primăria va pune la dispoziție, dacă va fi necesar, 100.000 de lei, în timp ce Consiliul Județean Alba a alocat aproximativ 200.000 de lei. Anul acesta, de ziua națională, vor fi depuse coroane de flori la statuile lui Ion Nice Brătianu, Iuli Maniu, Mihai Viteazul și la busturile celor care au înfăptuit unirea. După slujbă în fața Catedralei Reîntregirii și o paradă a costumelor populare, vizitatorii vor primi sarmale și vin. Dacian Cioloș a fost desemnat de președintele Comisiei Europene Barroso pentru postul de comisar pentru agricultură și dezvoltare rurală. Președintele Comisiei Europene, Manuel Barroso, a anunțat lista noului executiv comunitar, listă pe care figurează numele lui Dacian Cioloș pentru portofoliul strategic al agriculturii. Am reunit o comisie puternică care să răspundă rolului din ce în ce mai puternic al Europei, inclusiv pe scena mondială, așa cum este el definit de tratatul de la Lisabona. În ianuarie, comisarii desemnați se vor prezenta la audierile din Parlamentul European. După votul de încredere dat de Parlament, vine vremea să începem lucru și să producem rezultate pentru cetățenii noștri, a declarat Barroso.
Conform statisticilor Ministerului Sănătății, la nivelul țării noastre, numărul cazurilor de gripă porcină se apropie de 3.000 și totodată a fost înregistrat și cel de-al treilea deces provocat de virusul H1N1. Virusul H1N1 a provocat al treilea deces în România. Victima este o persoană adultă care nu apare în evidența autorităților cu probleme de sănătate grave. În ultimele zile au fost înregistrate noi cazuri de îmbolnăviri. Cele mai multe victime au fost semnalate în Iași, București și Botoșani, Dâmbovița și Prahova. Ministerul Sănătății va suspenda săptămâna viitoare cursurile la Școala Generală Șoimuș din Hunedoara, la Liceul Catolic Timotei Cipariu și la Școala Generală numărul 46 din București, ca urmare a numărului mare de cazuri de gripă.